Bună seara, stimați telespectatori ai televiziunii române. Apune soarele peste praznicul cel mare al Sfinților Doctor fără de Agins, Cosma și Damian, cei din Asia, cum sublinează Sinaxarul, pentru a nu-i confunda cu alți doctori și sfinți care în repetate rânduri au făcut bine lumii, dăruind acesteia sensul de a fi în harul și binecuvântarea sa. Suntem împreună în praznicul acesta, aducându-ne aminte că printre noi au trăit oameni care au făcut din viețile lor un fel de dăruire pentru balsamul inimii noastre și pentru vindecarea noastră. Sunt convins că cei care ați beneficiat deja de rugăciunile acestora și de mijlocile Sfinților Cosma și Damian, repet, și poate că ar trebui să-i numim pe toți ceilalți, toți ați simțit în inima voastră și prezența Harului Mântuitorului nostru Iisus Hristos, care, slavă Domnului, lucrează prin oameni. Cuvântul de învățătură este în Epistola către Coloseni, în capitolul 1, versetele 3-4. Mulțumim lui Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, rugându-ne totdeauna pentru voi, căci am auzit despre credința voastră în Hristos Iisus și despre dragostea ce aveți către toți sfinții. Vedeți că e interesant, în urmă cu câteva săptămâni, oamenii ne cereau, ortodoxilor, să nu mergem așa aruncându-ne spre racla Sfintei Parascheva sau spre racla Sfântului Dimitrie, că trebuie argumente. Ia uitați ce zice aici. Și despre credința ce aveți, dragostea ce aveți către toți sfinții. Nu se referă fără îndoială doar la cei vii, ci la cei care au plecat dintre noi, care au rămas sfinți și izvor de dragoste pentru noi și izvor de posibilă dovedire a dragostei noastre pentru noi. De multe ori în numele sfinților acestora, pe care unii ascund așa în citate, s-au făcut mai mult bine decât în numele Evangheliei, vă asigur. Cuvântul de întărire vine din Ava Pavel cel Mare și se referă până la urmă la cultura monahilor, fără a ne ocoli pe ceilalți care nu suntem monahi. Monahul care are puțin din cele de trebuință în chilia sa, dar iese să se îngrijească și de altele, de draci este batjocorit. Căci și eu am păzit aceasta, zice Ava Pavel cel Mare. Cu alte cuvinte, dacă în chilia ta liniștită, în apartamentul tău de bloc, ții strictul necesar, toate ieșirile în afară ca să capeți mai mult, unele dintre ele absolut nefolositoare, nu fac decât să umple groapa de gunoi a orașului. Fie vorba între noi, dacă ne uităm atent la ce aruncăm în fiecare zi și la ceea ce mâncăm în fiecare zi, vom vedea că coșul bate burta de cele mai multe ori și că multe din zbatele noastre n-au niciun sens în ceea ce privește propriile noastre vieți. Este 1 noiembrie și începem într-un fel sau altul urcușul către întâlnirea cu postul cel mare al nașterii Mântuitorului Hristos. Vom merge împreună, treaptă cu treaptă, cu minți, în ascultare și liniștire săptămâna aceasta, încercând să strângem puteri și forța aceasta duhovnicească pentru a putea să postim cum se cuvine. Îndrăznesc să vă spun că mâine este o nouă zi.